11 și 6 minute, stăm imediat de vorbă cu Otilia Mantelers. IKEA își sprijină angajații care au copii mici și le oferă un super beneficiu, o lună suplimentară de concediu parental plătit pentru tații angajați IKEA care aleg să-și ia concediul de creștere copil oferit de statul român. Așadar, atunci când mama se întoarce la serviciu, tata poate sta două luni acasă cu copilul, o lună plătită de stat și una de angajatorul IKEA. Sperăm ca exemplul IKEA să fie luat de cât mai mulți angajatori români, pentru că rolul taților în viața bebelușilor este unul foarte, foarte important și pentru că echilibrul între viața personală și viața profesională contează extraordinar de mult. Ei bine, vorbim despre acest lucru acum cu Otilia Mantelers, psiholog și participant la evenimentul Itsy Bitsy și IKEA de pe 12 decembrie. Bună dimineața, Otilia! Bună dimineața, Marius! Ce bine faci? V-am găsit! Ce faci, Otilia? Cum ți-e ziua astăzi? Păi, uite, astăzi am o zi frumoasă, pentru că lucrez pe un proiect despre educație sentimentală și sexuală la copii cu asociația DADECE și da, așa că sunt foarte, am o zi bună astăzi. Minunat, da, ce s-a întâmplat la eveniment, la evenimentul IKEA? Așa, da, a fost o atmosferă foarte faină pentru că au fost foarte mulți tătici, mai mult decât sunt eu obișnuită să văd la întâlniri de genul acesta. Tăticii au vorbit despre cât de bine le face să fie alături de bebelușilor, alături de mămici, da, de soțiile lor. Ce mi-a plăcut foarte mult a fost și că au spus unii dintre ei că acel instinct patern nu apare imediat, așa cum apare poate uneori instinctul matern. Deci instinctul patern ei l-au descoperit mai târziu, când au început copiii să crească, și că la început a fost așa o perioadă de descoperire a cine sunt eu în relația cu copilul meu, cu bebelușul meu. Asta este ceea ce te-a impresionat cel mai mult? Da, pe mine asta m-a impresionat, ascultându-i pe toți. Da, faptul că fac pași, faptul că au fost așa sinceri și au spus că nu a venit din prima, că la început mi-a fost teamă că îmi pierd soția, pentru că s-a dus pe bebeluș. Și cumva asta este fenomenul cel mai des întâlnit pe care așa l-am văzut și eu în munca mea. Otilia, care crezi tu că sunt beneficiile dacă tatăl rămâne, unii ori să zică, hai domne, două luni rămân acasă, nu e mare lucru? Este mare lucru, pentru că acele două luni, aș spune chiar primele trei luni, sunt perioada de haos în familie, că ești la primul copil, că ești la al doilea copil și tu știi și tu asta. Deci primele trei luni sunt cruciale, pentru că ne adaptăm vieții cu 1, 2 sau 3 copii. De multe ori mama este și ea stresată, condiția fizică a mamei nu este cea mai bună și atunci dacă tatăl este și el în preajmă, nu în preajmă, ci implicat, atunci copilul se dezvoltă mult, mult mai bine, mult mai armonios, mama se simte și ea mai bine. E nevoie ca cei doi să se sprijine unul pe celălalt în perioada asta. Minunat, Otilia, îți mulțumesc că ți-ai făcut timp să intri alături de noi și ținem pumnii să-ți iasă lucrurile acolo pe care le faci tu cu mult suflet și îți mulțumim și pentru mesajul radio atunci când am plinit Radio Itsy Bitsy 13 ani. Te-am văzut și așa de tare m-am bucurat. Îți mulțumim tare mult pentru mesaj. Cu mult drag, Marius. Mulțumesc. Pa, pa, Otilia, să ai o zi minunată. Pa, pa. Pa, pa. Așadar, cum spuneam, IKEA își sprijină angajații care au copii mici și le oferă un super beneficiu, o lună suplimentară de concediu parental plătit pentru tații angajați IKEA care aleg să-și ia concediul de creștere copil oferit de statul român.